Salut, dragilor! Astăzi la un Wobbler cu Gheorghe o să vorbim de Rapala Shadrap. Rapala Shadrap, cunoscut de mulți ca SSR, l-am ales pe cel de 9 cm, să vorbesc despre el. Este poate unul dintre cele mai emblematice Wobblere de la Rapala. Nu este un Wobbler nou, din contră, e un Wobbler foarte cunoscut de pescari la răpitori cu Wobblere și este un Wobbler care se pretează, să zic așa, multispecii. În sensul că este extrem de eficient la shallow, pescuit penserat sau dimineața, recuperat foarte ușor pe lângă mal, cu bățul lateral, ținut mult pe loc în curent sau dacă nu e recuperat până la limita activării. Rapala Shadrap este unul dintre wobblerele cele mai căutate de pescarii de răpitori. Ce trebuie să rețineți? Acest wobbler se scufundă între 1,8 și 2,4 metri. Asta nu înseamnă că nu poți pescuiesc cu el contra apă cum este aici, vedeți? Nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar la suprafață se află vegetație. Și asta am să vă învăț acum, cum să pescuiți cu acest wobbler care e foarte eficient în astfel de situații. În sensul că va trebui să aruncați cât puteți voi de departe. Nu distanța este un criteriu important, ci cum îl pescuiți. Aruncați, îl lăsați efectiv pe suprafața apei, fără să-l mișcați, el va pluti și recuperați foarte ușor. Pe măsură ce recuperați, el se va scufunda câte puțin. Nu vă grăbiți cu el, ca și cu toate celelalte wobblere, recuperați ușor în suprafața apei. Aici, lansați cât puteți de departe, wobblerul în momentul în care a atins apa plutește, recuperați puțin, pauză, el se va scufunda câte puțin. Pe măsură ce apa este mai adâncă, recuperați mai rapid și atunci el se va scufunda mai mult. El poate să ajungă până la 2,4 metri în condiția în care recuperează puțin de rapid. Wobbler de suprafață extrem de eficient pentru pescuitul la ștucă, dar și pentru shallow și câte dată chiar și somn. Deci asta e mișcarea, recuperat foarte ușor în suprafață, câteodată și din vârful lansetei. El se scufundă foarte puțin în pelicula apei. Particularitatea lui, cea mai importantă, este această barbetă. Conceptul Rapala, o barbetă nu de foarte mari dimensiuni, ce exprimă o mică vibrație wobblerului. O să vedeți că el foarte puțin balansează din partea din spate. Vă recomand să aveți intrus așa ceva în momentul în care mergeți la pescuitul de pe mal, la ștucă, la shallow și câteodată chiar și la somn. Numai bine!